Cel mai mare om din istorie, Iisus, n-a avut servitori și totuși i se spunea stăpân. N-a avut diplomă și totuși i se spunea învățător. N-a avut medicamente și totuși i se spunea vindecător. N-a avut armată și totuși se temeau de el. N-a câștigat niciun război și totuși a cucerit lumea. N-a comis nicio crimă și totuși l-au răstignit. A fost înmormântat și totuși trăiește și azi. Mă simt onorat să slujesc un conducător care ne iubește. Dacă ai credința în Dumnezeu și în Iisus Hristos, Fiul Său, trimite acest mesaj celor dragi din lista ta. Dacă nu, ignoră-i. Dar adu-ți aminte că Iisus a spus: cine se va rușina de mine în fața oamenilor, mă voi rușina și eu de el.